vă adresez și eu câteva cuvinte. Bine ați venit! Pentru unii dintre dumneavoastră, ea nu știu câta oară și ne bucurăm. Pentru cei care sunteți prima dată, sperăm că veți fi mulțumiți de spectacol, de copiii dumneavoastră pe care i-ați adus să-și arate talentul, instruiți în primul rând de dumneavoastră. Mult succes! Iertați-mă, dar am și emoții. Dar unde sunt joace? La festival. Frunză verde, foaie lată și pe margine crestată. S-a dus vestea în țara toată. Că la Făleniul ca un soare, festivalul e în floare. Să aibă un an bogat. Cine l-a sponsorizat? Și mandat după mandat. Domnul Sănătate da, cu astăzi ne-o juriza și premii cu grămada pentru cine o concura. Bine v-am găsit sănătoși! Nu te lua de neamurile mele, auzi? Te-ai tu de neamurile mele, mi-au și o dale tele. Ce-o nu știu că unchiută, n-aia lucră mădeală, s-a apucat a daga ureză, n-a băgat pe da face, să dea muștele afară. Voi vorbiți, domnule! Voi vorbiți!
Voi, care v-ați apucat de asta la jigotea aia de bine al vostru. Lucartuși de. I-ați dat să mănânce mămălică. Iată, și apoi să bea apă rece. Ca să răcușească, să nu a trecut să sperie oții. Auzi, mântele. Bă, sucă, bă. Eu locul tău aș tăcea. Aș tăcea când s-a apucat ai tăi să-ți scoată măseaua de minte și o legare o oață de cleanța de la ușa de la grajdă. Și când zbici tac deodată, sparsă ușa de la grajdă în capul tău, că ușa se deschidea în coapă, nu încolo. Bă, Sache, bă, noroc cu tine, că tu nici n-ai ce scoate. Că la tine nici n-am colțit săraca măsa. Că nu iasă la toată lumea. Mai stă și ea să mai uită la om. Bă, ia mai dași cu dângură. Că la armată, dacă nu eram eu, ai fi stat numai la arest. Te deștepcești. Bă, noroc cu tine, că altfel ședeam singur. Da, bă, sucă, până multe trecurăm, bă, amândoi, până multe trecurăm. Bă, fraților, când îi văzui așa cătrăniți, le zâsăi. Bă, copii, bă, împăcați-vă, bă, împăcați-vă că nu-o fi foc. Bă, ne-am împăcat noi, ne-am văzut, zice Sache. Dar n-are cine ne împăca. Băi, hai la mine că vă împacă. Hai la mine acasă, o să iau o altă sănipă, ca să o dăm împăcare, știi? Bă, copii, bă, dar de ce vă certați? Păi, musai să ne certăm, neamările. Musai să ne certăm, că altfel n-avem de ce ne împăca. Bă, copii, da, să vă certați des? Zice sucă. Numai când dăm de câte un om miros ca dumneata să ne împace. Aolo! Ce vorbea asta? Păi ce? Altfel ne chemai să-ți gustăm zaibărul, dacă nu vrea să ne împeci? Bă, copilul, păi fi varcherea în pușcărie. Voi vă curăți tot răboiul ăsta ca să-mi gustați mie zaibărul. Dar păi cum? Bă, fraților, dacă întrecară de la mine, strigă sucă peste gard. Bă, neamările mei! Hei! Sâmbătă seara! Mulți ani să fie acasă! Mulți ani! Că ne certăm rău de tot, ne auzi? Venim la matale să ne împaci, că ai dar vorbit. Auzi, bă, fraților, mintele-ai. Auzi, mintele-ai. Dar lasă-i mâncarea și sufletul. Bă, frați, dacă nu vă plăcea ce împăcare le fac eu săptămâna viitoare, mă, să nu-mi ziceți mie Mărina lui Jubete. Ce împăcare le fac eu, dacă nu vă place, nu-mi ziceți mie Mărina lui Jubete. Să nu vă plăcea, nu-mi ziceți mie așa. Aia e, așteptați o săptămână și o să vedeți. Aia e, sănătate și să ne vedem și la anul. Dacă tot o frăpoare te topește așa, nu
liniște sa. Ce-ți place ție? Păi să mușcați voi dintr-un cârnat ăla făcut de mama, tocat cu fata, cu mult usturoi și cu usoleacă la fund. Și apoi să dați pe buciocan de lapte cald, sănătos, direct de la Ungerul Zoian. Lapte direct de la Ungerul Zoiane? Da, tu! Mi-e silă doar când mă gândesc. Mie nu mie. Dar când ții în mână meduzele alea cheioase, nu ți-e silă? Am văzut eu cum făceai asta. Sunt așa frumoase cum puteți transparente în apa limpede a mării. Acum ce-am mai văzut, ce-am mai zis? Ce te-a supărat chiar? N-am spus nimic rău. Nu de aia. Dar de ce? Mi-e doar de gârla mea în care mă scade. Mi se lipezesc toate când te gândesc. Și simt o scadă acolo, printre răstruri. Nu te relați așa de asemenea pietăți? Așa, gârla mea e clară, mare. Și are mare cu dorită, dar e o gârlă mai mare, mai orgolioasă. Cum o? N-are rățuște, n-ai auzit? Antonia Măcălina se compară. Vă rugăm liniște sala. Sinfonia mare major face meu orice strigă de modeste stăuși. Dacă știi, n-ai tu dorit. Am una, bună seara, de Lady Gaga au grăzni. Când intră în pauză vocală, o pui pe față, rămâi rățuștele. Dar la rățuște și el rămas. Majoritatea colaților, după de rățuși, drăgăta, sunt din material gata. Asta e prea mult. Gălețul și roboțele fac urinii
și păsări și buni. Te ducem în parcul de distracții. Acolo sunt fel de real. Nu i-a ținat. De ce? N-ai priceput de ce? În primul rând, sunt din plată și nu-i care corcodușa în capa nu prețuțului. Leagănele din parc nu zboară, ele nu sunt prietene cu vântul. Tie zgâlțe, tie zgâlțe și mai și plătesc de ea. Plătălim noi, tu doi, avem destui bană? Bani am și eu. Mersi, am zis elegant. Hai mă, tu doi, nu ne bani. Una, două, de supermenu. Ia nici nu mai știi cum să te intrăm în voi. Tu ești la țară, înseamnă că ești de fete? Noi suntem de la oraș, suntem noi de fete. Parcă am venit din planete diferite sau așa. Când am ajuns în tabără, nimeni nu și-a dorit să stea în cameră cu mine. Credeți că nu știu cât a insistat doamna profesoară cea drăguță să mă primiți aici cu voi? Ai înțeles greșit. Noi, de fapt, lăsați, n-am nevoie de explicații. Nu asta vreau. Dar cum să nu mi se facă dor de satul meu, de universul acela care mă primește mereu cu bucurie? Nu e al meu, nici al meu. Al meu sună. Să rămână, mămică, ce faci, tălică? Mă bucur că ești bine. Ți-a tăiat neanul în lemnele? Și cine l-a pus în magazin? Tipul? Păi roșoare de săracul. El și la sapă, și la coasă, și să care vadra cu apă. Spune-i că-l trag eu cu bine acasă, îi desnod oasele obosite. Bă, dar ce face? Îmi îndeplinește ciora pentru la iarnă? Zi să-și ia pastilele de inimă, ai tu grijă să-i le dai până vin eu. Și nu put după lea de fiere. Știi, tălică, unele ca gălbenuș. Pastile? Gălbenuș. A fătat Joiana? Nu? Drăguța, mă așteaptă pe mine. Știe cât îmi plac viței ei de zăpadă. Toți au fost dar. Viței de zăpadă? Cum? Pisica a făcut 6 cuiuți? Și pâlcica 11. Acolo-i crește doar când o bătaliena îi vor avea acolo. De ce? Una filipineză. Nu purtați de grijă, sunt bine. Stau în cameră cu 2 fete tare drăguțe. Ne plimbăm, povestim, ne distrăm. Mâncăm șaorma, bem cola. Fii liniștită, mămică, nu fac eu de-astea în mine. Dar mi-e dor de tine, de ticul, de buta și de bur. Sărut mâna, eu să sărut. Una din colegele de cameră ale tuturor. Și vreau să vă spun că deși habar n-am presat cu dumneavoastră și mie mi-e dor de lacrimi plătuși, de furtul cu apa care creștar, ușii miros de adânci de greu. Și de țuței care corcoduși, tanti, netor, eu sunt acuța, cealaltă treche de camera tutoriței. Aruncă țuțeica, ea face cât 2. Sunt sigură că am putere doar mai ales de cârna aceea e dumneavoastră, cu mult usturoi și cu șoleacă la Da, tanti, eu sunt așa mai pufoasă, mai mâncăcioasă, adus laptele acela gras, sănătos, băut direct de la oțel făcute, jos toarnă și laptele din cutile plastic. Despre toate ne-a vorbit Tudorița dumneavoastră, așa că ne-e și nouă dor de toate. Cum? Să venim acolo după tabăra? Venim, venim, venim!
Și atunci, doresc să-l văd bătându-se. S-a zbătut omul meu. Aș putea să o vesc și eu cu același baltav. În locul de la polișier pentru fără bani. Mai simțim mai ușurat. Dar asta nu se poate. Și nici pentru mine Gheorghiță, care copil, nu poate să facă una ca asta. Vreau să tai și să împing ani, să scot din mine opida care m-a înădușit de atâta vreme. Că eu am trăit pe lumea asta, numai pentru omul acela meu. Că am fost să mă duc și tău. Dar de acum i-au rămas puține. Stau și mă mir într-o credință. Unde am găsit în mine puterea să rat și să împlinesc toate? M-am căutat și am găsit. Trebuie să mă pun jos, să împlinesc și să-l păcesc. Dar știu eu ce mi-a dat îndemn și tărie. Am să fac toate. Și am făcut cât voi mai avea suflet în mine. Vreți-o? Am cerut voie să-mi rog pe Țințilin, să nu rămâne întrerupt, să-l aduc între creștini. I-au făcut rânduieli, în slujbă mare, nu s-a mai văzut să baște. Preoții au cerut iertare pentru sufletul copilului său. Eu n-am să mă dau decât la învierea cea de veci. Dar sufletul meu nu-și găsește o dihnă până nu dau învineat pe propriitori. La Parastas, i-aș pe Calistrat și Bogza. Și o să-i țin lui Calistrat să ne arate balta mie și lui Fiecare. Moș Spartac are și plăcăul meu unul, dar are dumitare mai vechi și știe mai multe. N-am să stau bine. O să cinstesc când am plecat pentru știrea Dumnezeu. Eu cred așa, domnul Calistrat, comul meu, îmi vrea să uite. Poate se vedea și la mine. Eu n-am fost de față, dar știu, mi-a spus Lipan, atâtea nopți sta cu mine. Calistrat și Bogza, parcă-i văd, o să fie liniștiți, tulburați, cu ce vedea prin meștea în ochii mei și să simți ca piatră învălțite. Așadar, omul meu îmi vrea singur, cea de altă, pasul cap. Se gândea și la. Să știți că nu era singur. Avea putere și gând. Doi oameni! Unul dăduse călcăi calului, dăduse spre vis. Al doilea, pleca pe jos, unul care limpa încât își cadă de căpări. Când cel din pe alții a făcut semn că să dai pe grijă, că e singura călcă, pleca pe jos, a lepădat căpăsul și a scos de la subsoara stângă baltagul și a venit în dos din echipă. Liniște, Sara. O singură lovitură i-a dat, dar cu toată inima, ca atunci când vrei să te spici. Iar în clipa aceea, câinele s-a zbățit asupra lui. Ivan a împințit în sus gândile. Nici nu au putut să ține capul din nasul. Omul, întorcând baltaul, s-a opintit în deșertul calului și a împins de-a rostogolul în râpă. Câinele s-a dus și el, pălit în picioarele de scumpă. Omul a vrut să-i dea și câinele o lovitură de baltag. Dar câinele credincios s-a dus târâși în râpă, o să spun. Dumnezeu a vrut să scape câinele. Să-mi arate mie drumul meu și poate și făptașii! Destul va veni Bogza bătând până masă. Pentru o faptă, el mă răsplată. Iar de-aș fi eu, o să primesc o ținta de la cine se cuvine. Dar nu sunt
gașul Alexa, că îți place de aură. Dar pe fimea, cu niciun timp nu voi să o dau după curatul ăla cu nasul mare al dăscăleței în căpăt. Cu niciun timp nu voi. Același trebuie să fie dăscălașul, că el nu opre aici la cănat. Așa e, asta e pușca, dăscălașul. Dar cine n-a făcut? Dă-l s-a dus la fântână. Apoi că ia, oare cu cine merge? Aceea pare nesemnializată guvernului? Oare? Dacă îi zămăce, fătă e trece, pe ce o strică? Caută numai la el, să vedă unde sar iepurii, unde vin să te vizici. Numai se lovesc bine la oraș. Dăstălaș, auzi? Ia-mi niște tabele pe la coadă, frate, era să-l aflu. Valmire ne poate fuzi, ar fi uitat în secate. Mie foarte pare că ți-a fost mica pe acolo. Așa, specioriști. Mată-mă cu cuvânt de înțe, uite și cu minica de discipline. Da, mă vreau să dai capăt cine nu te schipoame. Ia lasă și dumneata, nu te mai juca cu mine și mulți ani. Ia mă stai o leacă. Da, place-ți-a. Frumoasă. Vezi? O, Doamne, și dumneata. Oh, du-te. Văd mulți alăturile. Sănătate bună și mulțumesc bani. Ce ții câte rețe? Nu mai sunt capete de la birou? Da, de ce? Nici până lui Dumnezeu să merg ca de spate. Unde treabă? Poate că starea cu care am fi să dat, biroul o cam jur, ce? O până și lucruri gata. Numai să fie numai ceva acolo aici. Eu? Bine că știu de treabă, nivelul la prezentălașul, domnul la cu birou este o ușor la cap. Trebuie doar să-i cunoască toată. Eu cunosc, eu știu, vorbim cu el. Liniște în sală. Iar nu prea. În toată ziua îl văd la Coanița. Eu abia așteptat să crească Anița mare. Și acum, uită-te și tu la el. O, nu așa se ridică fetele frumoase și cu bani. Așa e, cu bani. Se frumusețe hale-vale. Ce-mi pasă în ce? Fie ca muma pădurilor. Numai Nița ai și Hărleancoare și Anița-i fica lui unică. Așa să fie. Că fică eu Poconcea Cote sau ba. De la Protă, câteva la... Da, apoi, că acum știu că se câștigă parohiile pe la noi. Ce teologie! Ce să fie făcută spălașul? El trebuie să-mi împartă putere. Slajul de lea cu deloc. Ceva la câmpul și noroc. De când suspiră, n-am mai pus așa căldură ca astăzi. Oare se febrice ceva de bun? Nu e.
fir de var pe toți. Babă, vezi, se vede că ești femeie. Trebuie să știi că și asta trebuie oare. Oare ce-ar fi din sat fără diregători? Ce-ar fi din sat fără birou? Dar voi fi birou care îi place, ce treabă ai tu de acolo? Ce treabă am? Acea treabă am, că îmi place să fiu eu birou. O, Doamne, dar și mult bine mai bine decât am zis. Așa e, nu am. Și nici nu m-am băgat de birou ca să fac avut de gras. Că am mulți ani Domnului cât 10 și 7 din alții. Asta să fie bine destul cu casa mea. Cât puțin, destul. Știi tu, baba însă, cea care n-are nimic, trebuie să meargă la sapă, a zis de mâncat pentru copii. Eu n-am niciun lucru doar pentru sat. Mă mai lucrez și alții. Nu mai stăteau oamenii la sunt ciobătești? Se vede că ești femeie. Nu tot omul de diregătoria asta. Tot omul de diregătoria asta. Trebuie om de omenie. Altul voiește și nu poate. Altul poate și nu voiește. Însă voiesc și pot. Știi tu, babă? Eu pot. Laudă-te, că e capul nu. Bați, opărăște-te cât voiești. Eu știu că nu luăm un sat de birou așa ca mine. Și de aceea m-am băgat eu. Sau n-am fost și vreo de acolo când vreo 10 ani birou în ciocote. Și ce-a rămas de el? Nimic. Școala neînfăruită. Casa satului neacoperită. Mormintele neîncrățite. Sălese fund pe Valea Pădușenilor. 7 ani nealentat. Vezi bine, l-a dus la curtea lui. Ducă, ce treabă ai tu de acolo? Ce treabă am? Acea treabă am. Ca acestea mici al pentru cealaltă oameni. Iar satul al nostru. Acum, lasă că o vei face tu mai bine. Face? Să o facem. Că am și făcut eu de 2 ani birou în Ciohotești. Am făruit școala. Am acoperit-o. Am înclădit mormintele. Am făcut pe marginea paginei sădești. Mai am decât să acopăr casa satului, să fac dragi vitelor, să țăpă notar, să aduc altul bun. După aceea, fie cu eu place pe o ciobotești. Văzușo, așa fac birăi. O, Doamne, dacă n-ai zis eu nimic. Vezi, așa îmi place mie de tine. Acum ești un om cu minte. Dă-ți să ca vine ascult. Ia, adu-ți ca să-ți mai aduc. Zică ce-ar zice. Babai, până la casă. Numai terminal mâna o strechea cu ea. Ce știu femeie? Care nu-i bun dă în proces. Până la Vlădica, ba până la minister. Ba până la împărat mă duc de se mâncă cu mine. Cu mine, bine a te mânca. Zău, uite, ce-i drept, nu-i păcat. Care ia să-și ia bugiba în grupă foarte cum se cade. Om de omenie. După aceea să nu șede nerve. Mulțumim, mulțumim frumos. Mă numesc Luca Mihailoagea, sunt elev la Liceul Teoretic Iulia Gavilescu și voi recita chemare pentru țăran de Adrian Păunescu. A venit și vremea furtunoasă să ne dăm naturii înapoi. Hai, țărani, întoarceți-vă acasă, că e dor pământului de voi. Și luați și fabricile în sate, fiți muncitori, dar și țărani. Prea sunt curve suprapopulate, prea sunt bolării de bolovani. Rar câte o exotică găină sau vreun porc dintr-un sărman coteț. Casa voastră însă-și vi străină, doar atât, un buletin aveți. Și sămânța voastră cade în prima locului bizar, vulgar, de 3 ori pe zi dați bună ziua și în rest trăiți într-un ghețar. Hai, țărani, întoarceți-vă acasă. Casa e totuși locul cel mai sfânt.
fugă friguroasă, puneți iarăși mâna pe pământ. Înfloriți-l brusc cu cereale, puneți pomi, dați gresi pe cuțit, faceți case, creșteți animale și vă așezați pe veșnicii. Și când vara au venit de plin, cu dobleci, cu pepeni și țânțari, noaptea sub o lună de lumină, ridicați un foc de bălegar și chemați cu vocea voastră pe băieți să cânte lângă foc. Oameni buni, bine ați venit acasă! Hai și puneți patria la loc! Uită-te la el! Toată ziua stă și bea! Păi cum să-ți vină să lași în pace când el nu se mișcă să facă și el ceva? Bacă-l doare, bacă moare, bacă doarme, bacă soarbe, bacă vrea, dar ar uita și când colo, hai de mică, toată ziua stă la țuică! Aolă, ce ești, femeie! Mă duc să mă culp, poate așa ai scăpat de gura aia ta! Du-te, du-te, mă, că așa la mână așa lăsa băiatul nesurat! Du-te! Aoleu, Doamne, ce amărâtă viața mea! Asta vine să se laude că și-am zburat băiatul! Nu mai mire rușa mea cu ea de zburători, nu și-a și luna din sac! Ce vrei, ferică? Vreau, lasă-mă, fă, lasă, te știu, lasă, du-te! Dă-l! Măi, Tito, vii în curtea mea? Lasă-mă, lasă, că știu eu! Dacă prostănacul nu-i pus să-i caute, nu-i! Cu care-i prostănac? Bărbatul, băracu! Lasă-mă! Și nu le mai fi bacul, le-a lui Coster, bacul, mimia lui Gige. Lasă că vine rușa mea, băiat mare, la școală și găsește plăcut. Am venit să-mi dai și mie un borcac cu maciuc, așa că nor mea copilul și e poftă. De la ea, să-mi ia mie maciucul să-i dea lui norul sa. Nu mai mire rușa mea mare. N-am fără. Să trăiești? Mamă, n-a dat ce borcanul ăsta. Ăsta așa mai rămas. Pe restul a zis tata. Mergem la târg, vindem, voi ne facem cu nada. Așa adică n-ai, a? N-am auzi? Auzi, mă? Oi avea cum ajung, dar n-ai noroc. Ia uite, uite la ea, ieși afară din curtea mea, hai, ieși, ieși. Și tu, mă, prostănacule, ești cum ajung în curte să ne facă asta? N-aș fără de duci, te mai duci la școala aia, da, bă, mamă, cu școala aia ta. Sormâna, sormâna. Aoleu, ce-o fi și pe ea săraca femeie? Ia zi-o de ce te duc la școală. Vrei să arăți ca mintică? Dar ce are capul? Ăla nu știe să-i dă numele comunii. Și-i trebuie lui? Ce-i trebuie? Are mică nevastă? Are nevastă sa caii, cu boii? Are nevastă sa pământ? Are nevastă sa. Are mitică căruța, cu caii, cu boii, cu pământ? Are mitică. Nu mi-i nimeni să știu. Are, mă, dar e prost. Să nu știi tu o poezie, ceva? Găsește, dacă știu. Ia-o, hai, zic. Este cu cetele genii, codule. Așa, hai, zic. Că dacă nu ne-am văzut... Aoleu, vai de capul tău, poezie nu știi să zici. Este mai încet, da, mai încet. Ia mea. Este cu somnoroase păsărele. De Mihai Eminescu. Hai, ia să te vedem. Somnoroase păsărele. De Mihai Eminescu. Zi-o, mă, odată. Comre, dacă vă mă și încurci ce... Deci, somnoroase păsărele, pe la cuiburi se adună
Lingură vrei? Nu. Pâine vrei? Nu. Alt borcan ceva? Mi-aș pe tot mai doar odată cu gura aia, nu? Ziceam și eu nu că ți-aș fi și adus. Da. Aolo, voi Linco, ce faci acolo? Zuica! Popilică! Popilică, popilică! Bă, bine, ce cu? Ce cu bine? Să vede. Și vezi, iubirea noastră e eternă și nesfârșită. Eternă e vecina. Vecina, popilică, vecina noastră. Într-una îți rotesc numele și te pisez. Pe dumneata și numai pe dumneata. Lacrimile curg și oai. Sper ca să fii mâine la mine și să faci lacrimile de tristețe. Lacrimi de bucurie. Cui? Sala liniște. Să strigi pe poarta aia mică și să nu uiți nici Cica. Semnat Mândruța Maricica. Amor! Dulce amor! Auzi, bă, bine, bă. Dar aia ce e, bă? E o scrisoare. Văd, bă, e scrisoare. Dar zic eu de la cine o fi, bă? Of, Maricico! Eu vreau ca să te iau. Dar ce să fac? Ce să-i faci, bă? Pe mine mă întreb. Auzi, ia. Și te mă ajung de el? Nu. Auzi, bă, și asta. Bă, bine, bă, asta mie... Nu e, bă, neana aia... Alurănița, mă? Nu știu, mă. Câte fac eu pentru tine? Iubitule! Mă, petit mișor! Nu te-am scris să-ți fac o sănătate? N-ai fost deloc de răbdătoare? Ba, da. Sunt așa fericită când o să vadă tauna mea și să fie așa încântată! Da, da, sigur. Uite ce spun eu! O convingem să ne luăm! Vindem pământurile și ne mutăm la București ca în vremurile bune, iubitule! Da, da, mergem. Nu, lasă-mă pe mine să vorbesc! Dacă te întreabă orice, tu îi spui doar că vrei! Nu-i așa că ești stres, fericit? Nu-i așa că vrei? Vreau! Voi ce faceți, măraci? Dar tu ce facea și mămică? Mă duc să dau la urâtă Nidolea. Urâtă treabă. Dar tu, mămică, unde te duci? Mă duc să dau la urâtă Nidolea, n-auzi? Urâtă treabă. Aoleu, Doamne, cu fata aștărbită. Bă, ce faci cu aia? Vreau. Și tu, Cocoana, ce vrei, mă, dragă? Madame? Bine că nu s aici, pare de aici tu să rămâna. Ce a ta zarvă pe aici? Asta nu are cap. Lasă să o zoară, semnul cu călare. Uite, Cocoana, ai fost în stare să găsești și la nevastă și acum vine nu și-a luat gândii. Unde fă, unde a luat? Hai de mine, nu mai prostănați. Aoleu. Vai de mine! Este domnișoara profesoară de pe an. Ce profesoară, bă, că ăsta vrea să o ia. Să o ia unde? Unde? Acasă. Dar noi n-avem pe an. Să o ia de nevastă, bă. Bă, nu mai prostănați, bă. Ăsta prost, ăsta plin de maciuni. Și asta e norul la casa mea. Doamne, ferește și apără.
Stai mereu ce se fă. Madame, eu sunt Ivon, auzi mai bun. Vrei fa niște maciuni ceva? Nu! Madame, el vrea să mă ia de nevastă. Vreau! Vrea să fii de pământul ei. Vreau! Vrea să ne mutăm la București. Vreau! Dar nu se poate așa ceva. Noi n-avem plan. Ce pian, domne? Eu vreau vivir, apucare! Ce pian, domne, ca să nu știe nici să câte, nici să dea cu saca în deal. Asta e franțuză și vrea pământurile. Nu, noi vrem pentru bilerușa nostru o fată de la țară, o muncitoare, să stea aici cu noi, nu să cânte la pian. Dar ce faci tu cu aia? Este o țigaretă. Numai de la București avem de-astea. Numai oamenii deștepți are țigaretă. Vreau și-o de la mamă. Vreau și-o de la. Ce ăsta? Ăsta are voie să o ia pasta. Și eu n-am voie la țigarete, mă. Hai, băi, cum să n-ai la școală de fete și acasă în Spania, baci? Bă, bă. Auzi, șofană? Auzi, bă, da. Tu cum vrei, bă, să te culci în baie cu făclia aia cură? Să culcă, dar unde a venit? Pardon, madame. La București nu există pas de o baie. Aoleu, că și franțuză, bă, asta ne vrea pământul. Tu ne vrei pământul, ai? Pardon, madame. Vrei pământul? Ia pământul, na? Da? Am venit până aici, mi-am întâlnit pantofiorii, m-au alergat cântările, și toate astea, madame, toate astea pentru el, toate astea pentru că la mult este infinit. Au gur de-asta. Au gur, da. Tată, vreau și eu de la... Păi, vezi tu, pompilică, ca să ai augur ăsta, trebuie să știe să scrie poezii, să știe carte, să trimiți poezii de Eminescu, de Creangă și care mai e. Că Mirel ăsta o știi mult de rău. Știe să cânte la pian. Ia, și să toate țuică în gură. Păi cum să nu, dovedește-o. Avea dreptate, tanti Tita. Nu mă mai soră. Glumește! Glumește, mă! Așa ceva nu se poate, eu vreau, bă! Nu vreau! Vine pământul tăie, porcu! Mirelușa noastră să-l scoate, Mireluș, mă mă așa că și tu vrei! Vreau! Hai să arătăm fetii bătătura. Tito! Să rămână! Să trăiești! Bine! Cu asta vrei tu, mă, să te însori! Asta, fata bună! Hai! Prietene, cu ce mi-a fost dat să văd! Și cu Maricica cum rămâne? Stai, fă că vin și eu.
Vezi? Așa, iară mi-a duce. Să-ți meargă peste deșert, dar cine vine? Tragi cu ochiul la neveste, treci prin sat ca împărații de dorbănui bărbații și opățești. Vă rugăm liniște! Spune-mi drept, ți-au spus vreodată popii că păcate îți scriu dacă îmbrățișezi un fac? Să nu-i crezi. Ei știu psaltirea. Dar ce foc o fi iubirea? Nici nu știu. Nu-ți plac ochii vezi? Ei, ia, uite-i. Nu te uita prea cu dor că pot să-ți placă. Oh, sunt tineri zeci și sute care ar vrea să mi sărute și eu bag. Hoțule, te uiți la mine, știu eu ce gândești acum. Că de ce ați rușine? Eu de-aș fi flăcă odată, nu m-aș rușina de o fată nici de... Ia, stau pe la fântână, dă-mi râi. Aoleu, nu mă strângi așa de mult. Nu mai strângi și-ți vine a plânge. Haide de grabă și mă strânge că eu vreau. Vezi că nu? Ba cum să da. Știi o fată cum să o împaci? O te superi tu pe o fată? Când o strângi și ea te înjură? N-ai pățit? Chiar lași din gură că te faci. Și mie și uite-n fața, sunt aprinsă și zău. Nimeni nu mi-a strâns în brațe, nici de celor ne-am frăgândul. Dacă n-ai de acum gândul, poate tău. Vrei să bei și nu ți-e teamă că mi-e olul descântat? Cine bea să poate seama, să sărute strâna olului. Ia te aștept. Că te bate. Mă diseară, iarăși. Și spune-mi, vii și tu? Te aștept iară, ca și ieri, cu vase pline. Nu vei. Dar să știi bine că te aștept. Nu prea gândești. În loc să țipi și să plângi,
Pe capaca de gât. O urpeșirea cu paie, să mănânce prea, ca să dă lapte mult. Uite așa pe capul de gât. Eu trăgeam de funie, dar vaca nu vroia să urce. Greu i-am trăgea, dar vaca nu vroia. Uite așa munci vreo 2 ceasuri. Aoleu, stai, omule, că mă spânzuri! Nu mai pot respira! Așa s-a potrivit și vaca. În loc să urce peștirea cu paie, mai bine a murit de foame. Vaca încăpățânată. Bă, omule, tu ai spânzurat vaca! În loc să urci cu funia pe șira de paie, mai bine coborai un braț de paie la potul vacii. Dar ce om prost mai ești! Da, da, ce bine vorbești, omule. Of, of, dar ce bine gândești. Acum, că m-ai învățat de bine, stai să te cistesc, să te omenesc cu ceva de mâncare, o costiță afumată și un pahar de vin. Stai jos. Oh, ce bine vorbești, omule! Că sunt mort de foame! Ia, stau jos! Da, unde ori fi că nu le găsesc? Nu găsesc costița și sticla cu vin. Poate sunt în bec și în pivniță la răcoare. Păi știu că sunt acolo, dar ele căuta cine? Fiindcă în pivniță e întuneric beznă și nu văd nimic. Nu înțeleg nimic, omule! Cum așa? Costița și vinul sunt în pivniță, dar tu le cauți aici, fiindcă acolo e întuneric. Mai, cum să cauți un lucru aici, când el e dincolo? Dar ce om prost ești! Gata, mi-a venit o idee. Ce faci, omule, acum? De ce alergi pe aici? Stau la geam, umplu pălăria cu soare, apoi îl duc în pivniță ca să fac lumină cu soarele din pălărie. Gata, omule! M-am murit! Ești un srab! Nu gândești deloc! Mai bine îți faci o fereastră la pivniță, să intre lumina, decât să alergi pe aici cu soarele în pălărie. Nu vezi că nu poți să cari lumina cu pălăria? Așa e, cred că ai pălăria mea. Omule, du-te și fă o fereastră la pivniță, iar lumina de la soare va intra singură pe geam. Așa, bine că m-ai învățat. La revedere, la revedere! Oameni buni, văd că mai sunt și alți oameni grei de gândire în satul nostru. Înseamnă că prostia omenească e fără leac. Acum o să mă întorc acasă la nevastă mea, fiindcă mai repede se putea întâmpla să dărâme pisica ghiveciu cu flori peste copil, decât să urce vaca cu funia pe șiră de poaie sau să car soarele cu pălăria în pivniță. Nevastă! Ia vino aici, că am văzut că nu ești numai tu grea de cap. Mai sunt și alții în lumea asta mare. Ura, bărbate, ce mă bucur că te-ai întors acasă. Promit că data viitoare o să fiu mai steață la mine. O să mintea la mine. Să sape, să spere vasele. Lume! Mulțumesc frumos, copii! Mulțumesc! Ci că mergi pe la Cismele, unde se casele mai mare, din cauza stapilor care se zice că s-ar fi arătând pe acolo, și oamenii s-au suit să plăgăși, ca să aibă stafile, lărgime, să umble ele în deal, în vale, de stingherii. Se întâlnește Grigorea lui Tăgărâlă, se întâlnește cu unul care cam sclipea de departe.
Bună seara, măreică! Ăla nu-i răspund. Nu o fi auzit om. Să se mai scrie o dată, că nu mă doare cu ea. Bună seara, măreică! Liniște seara! Bună seara! Îi răspunde ăla, parcă ar fi avut țărul în gură. Îi stă drept în care. Nu-l mai lasă să treacă. Mă, tu știi cine sunt eu? Tu mă cunoști pe mine? Se uită Grigore, se uită și odată simte cum îi se scoală căciula singură de cap. Și cade jos, plăs. Ăla asemănea cu unul de murise să tot fie luna. Te cunosc, da, te cunosc, dar nu știu de unde să te iau. Păi, ia-mă și dumneata de guler, strângește străinul. Când se ia de guler, mic, nimic. Ăla era morul. Era strigos. Dar mâna era rămăsă să se apără în aer, apoi s-a făcut moale și așa a rămas. Bine că nu i-a zis moroiul să le ajute altceva. Paraliza ăla tot. Așa a fost de părere și Coza. Fecitea lui Grigore s-a dus repede la el. Zice... Liniște! A scăpat ieftineică. Da, moroi ăștia din Buzești sunt arțăgoși. Când le strășmează din câte ceva, pe câte un cârp, treață, o să ștergi lamba cu el. Așa de moale și apâna. Neapătul, mi-a zis dumneata. No, că de purtat știu să se poarte. Nu sunt mătălan sau curlani, mătălan. Nu am eu parte, dar trebuie să te gândești la ei. Până mai erau aici, noi, într-o lume, va să zic. Pe data mor, se gândesc pe altă. Bună oară, lumea ai lală, care nu-i primește. Nu știu de ce. Termină cu vorba. Și trimite bani înapoi pe altă. Bună oară, asta noastră, care se sperie și anul. Uite așa, miții plimbă, cine miții o plimba. Dar asta sunt și moroiești arzăgoși. Mai au decât de unul ca dumneata. Nu mai zice dumneata, ca ăla. Dă-mă atât neapărat. Cum nu ți-e frică de el? Mergi, îi dezgrobi, îi întorci, îi înțepi, îi faci atâta bine cu mâine. Că singur în cimitir, Coza tace și privește drumul, ești Păi, Doreică, mie mi-au luat frica de pe vremea când trăiam. Și Grigore simte cum se moaie șaia. Și s-a schimbat gura așa, în partea dreaptă. Nu se mai înțelegea ce zicea. Dar tot ceva în ideea, că când vine asta? Am glumit, mă, nene! Zise Coza când îmi vede așa galben. Glumit și eu o țâră. Ce ești așa? Și început să-i dea peste gură ca să-i drepte cociala. Glumesc! Hai să-ți drept cociala acum cât e caldă. Ia-mă de gură! Ia-mă de gură, mă, să-ți drept cociala acum cât e caldă. Nea Coza, te-aș lua. Da, cu sred, că eu că mâinile fluturau fără viață, ca niște mânece. De atunci, la numele de Grigore, s-a adăugat porecla în moară. Grigore în moară. Lilie, unde s-au dus fetele alea? Unde or fi ele acum? Nu mai tu le-ai dat nas. Nicolae, de ce mai aștept? Ai băgat nasul între picioare. Când ai intrat la o vitea după alea, lasă-n jos, n-auzi? Da, ia. Lasă-n jos mâncarea pâinii. Acum să mâncați pâinele. De ce să mâncăm câinele? Fă proastă, o sărit-o de la locul tău. E bun câinele de mâncat, fă. E bun să te mănânce el pe tine. Chiar o să te mănânce. Asta la brânza mâine o să-ți ia. Nu treci niciodată la masă. Dacă n-am să mă duc cu nume și bălași și moartea să bea pe
Taci, bă, din gură dosădito. Vezi, bă, de treabă, ai pus mâncarea odată. Maraschive, ce stai aici și velești fasolea la mine? Treci în pace. Nu ți-am mai văzut de mult din seara, plângești ca un porțat la maică ta. Deci treci la masă. Liniște sala. Și pe voi, adorsiți căldatul, treceți la masă. O lăsați pe nota singură. Hai, treceți la masă. Și unde sunt căilați? Nilă, Achime! Ce mă cu voi aici? Nu vă este foame? Treceți la masă. Puteți lua nu de mi spună voi de dimineață. Ia-ți o frână, docăritele, de câte ori să spun, că ăștia nu sunt în stare să facă nici măcar un scaun. Aș bătut. N-au știu ce colțat? De ce colțat? Cine mă întrece? Așează de masă, ridică de masă, abia se mișcă, abia se așează, clem, clem, parcă e de să mănânce o dracu. Pune bă mâncarea ai odată. La cum să nu e? Tu te de la din puntă de la tăiate. Ce duci un ochi? E să mai gândă. Parcă spuneai să le mănânce lupii de oi. Mănâncă magile și te mai viol, băi. Puturosule. Când e când să te uiți o râși de aia. Dacă mănânci, ești ca un frate. Dacă nu, ești ca doi. Aș bă. Nu-l lăsați în pace. Săracul trimite și rază de ținte toată ziua foile. Îl mai face și puturos. Aleargă după de păcita aia de mischita toată ziua. Taci, bă, din gură, n-auzi. Pune bă mâncarea, n-auzi. Și mai trage-te de făcere, are că mai de când vorbești. Trage-te. Asta ne-am putea să studiem. Ce avem ne-am putea? Ai, băi, niște brânză. Nu! Atunci mă pe mine. Liniște sala. Că nu e atât de brânză. E necaz că o să rămână repetez. E necaz. La fel ca și anul trecut, te-ai apucat să primiți boile. Parcă vrei dacă lăsai bani bună să se ducă și el acolo. E drag și bun. Ia mai las. Ne găsi și boaia. Da-o din gură, frate. Că nu sunteți munciți, bă. Băi, când venea pe la treala, dormeam cu dumnicatul în gură. Acum vă spar doarele și stracturile astea în cap. Nu-ți nici la sfânta masă vă puteți astâmpăra, mă. Nicolae, stai doar și mănâncă dacă nu te iau cu capul de pereți până ți-eți bolboșii ochilor. Stop, mulțumesc. Mulțumesc frumos, copii. Frații mei, ziua bună lume multă. Bă, nu să vă cură și foame de mână, știu. Bă, mie îmi place mâncarea, să știți. Bă, îmi place să mănânc. În momentul când îmi văd mâncare, bă, încep că mă strânesc în gură. N-am gust așa. De parcă mă simt dimineața la stomac. Dacă nu le dau să mănânce, încep așa să-și creștească, bă, dar parcă lucrez ceva cu picamărul la mine în gură, bă. Nu să mă eu. Și dacă tot nu le dau să mănânce și după aia, de la trepidațiile, de la sprăjniturile alea, mă mi să umflă buzele așa de mult, că zici că foarte mă, zici că foarte. Bă, mâncarea italiană, mâncarea italiană e bună. Sarmaloni, de-astea, mai noi, am părut de acum. Bă, știți ceva, da? Am impresia că italianca asta e o limbă extraordinară, mă, deosebită. Adică, de câte ori vorbesc eu cu un italian, m-am făcut și pe mine, mără meu, mă, de atâtea ori mă strânge de gât, să fiu orec. Bă, asta e exagerat de prieten, nu știu ce să zic. Acum, vără meu sadă e plecat în Italia, e băiat bun, dar e cam bămpălău așa. Uite, dar la mână până la gură. Uite, de exemplu, el plecară în Italia, dar uitară să se întoarcă, mă. Uitară să se întoarcă. El ne mai trimite așa, pe la ocazii, câte o brinze, câte o păstină, câte o atenție acolo. Uite, de exemplu, acum vreo 2 veri, mă, ne trimiseră o combină. O combină. Liniște sala. Bă, să chinuiră tata să o pornească, bă, o săptămână întreagă să chinuiră, bă. Bă, dar nu putu, mă, are cu combină, nu putu să o pornească. Venirea la noi în cortez să o pornească și înțeleptul sacului, pe priceputul sacului, am zis, adică priceputul, băiatul ăsta n-ai ce zice. E atât de priceput, bă, nu găsești la el în cap
ăsta la noi în curte și știi ce? Zicea lui mama. Am venit să bună? Combina nu e tot aia. E de scos morul. De ce scoți în stărite? Știi ce, mama? Mă scoți tu pe mine în stărite. Ce mă, nu știu eu pentru ce e combina? Stări repede, mama, aia la stărite. Acum, ăsta, ca să se revanșeze fără eu, ne-i trimiseră un porc. Mai acum vreo 2 ani. Bă! Liniște sala. Dar în loc să-l trimită și el până de 5 ca să-l tai de gata, îl trimiseră de acum în iulie, mă, ca să-l cresc eu auzi. Să-l cresc eu auzi. Bă, uite că tot veni formată porc. Auziți porcă ce auzit eu înainte să vină eu aceea. Auziți că cum era la... Și că nu se îngrașă porcul în ajunul Crăciunului. Bă, păi dacă porcul meu n-a avut poftă de mâncare, eu ce să-i fac? Adică eu l-observăi, mă. Nu era așa să se repleagă direct de mâncare. Luam mai după deasupra ca să nu se îngrașă. Adică porcul meu mănâncă sănătos, pe alese și atâta și vindă. Dar, mă, te întreb eu, mă, dacă porcul e slab, n-ai mâncat. Țin și milă de el, adică te uiți de el așa frecăre, n-ai văzut nici pe el, n-ai ce tăia. N-ai ce tăia. Dar eu tot încercai să-l tai. Era mai așa, slab porcul, dar eu tot încercai să-l tai. Bă, și zicei să fac și eu cu normile astea europene după acum. Și zicei să fac repetiții înainte. Fac repetiții, să vadă porcul cum îi de mort, ca să se obișnuiască. Bă, dacă nu ieși cu cuțitul afară să-l tai, făcură porcul atac de panică și muri, bă. Muri porcul, auzi. Acum, în loc să-i mănânci cioriciu, îi mănânc Poliva. Bă, să fie mai bine am pomenit așa ceva. Mă, acum, trebuie să-i umblă după arte după el, să-i fac certificat de deces la porc. Să umblă după cupon de pensie, talon medical, adeverină de la medicul de așa minte. Poolo, bine că mi-a amintit să-i retrag ce de fiu, bă. Bine că mi-a amintit. Mă, acum, ce mi s-a întâmplat în ea cu vreo 2-3 săptămâni? Vine fisolul în copac într-o zi și mi-aduce 3 bilete, uite, credeți, la operă, mă. Și se caută eu la operă, păi, zice, ia du-te, mă, și cum te mai cultiv, și tu te mai... Și să mă cultiv eu, bă, ce sunt fasole, să mă cultiv. Bă, și zice, hai să mă duc, hai să mă duc la operă, să mă duc. Și o lăsai acolo, să-i bă, nevastă mea curtea. Și bă, un copal după aceea, după sat Gheorghe, așa zice Gheorghe. Bă, și plecară la oraș, la operă. Noi acolo ajunserăm, uite așa, graș de ăsta, nu știu cum îi zicea. De asta clădire, de asta mare, așa, impulătoare. Și era o sală mare acolo, multe scaune de astea, scaune frumoase, de alea îmblănite, așa frumoase. Și în fața noastră era o platformă, nu știu ce făcea cu platforma aia, că era mai înaltă. Și în fața platformii erau, uite așa, 2 perdele de astea mari, uite ca astea, așa mari, frumoase, ca tifeata aia, bună, mă scumpa, legate cu oasă de o pârnă. Bă, și neașezară mai frumos, scaune și așteptăm să înceapă spectacol. Acum ai Gheorgheală meu, pe drum, mă ură 10 sticle de Coca-Cola de aia neagră, bă. Că citiră pe etichetă, ci că împart eu Coca-Cola cu Gheorghe. Și ziceră să le plătesc eu. Băi, le-am plătit, dar ce să fac? Bă, dacă când ajunserăm acolo, zice că vrea la teguletă, bă. Mă, eu zic, du-te, mă, la teguletă, dar să nu te pierzi pe acelea, faci vreo boacă în rândul meu, mă. Ce bine, mă duc, dar stau cu minte. Bă, stătura asta așa, bă, că începură spectacol, bă, începură spectacol. Și, uite așa, se deschidere frumos perdelele mari și în spatele lor, uite cam așa, aici era o grădină, mă. Bă, dar nu era de aia adevărată, mă, era de carton, aia credea că ne păcălește pe noi. Și era și un pom, uite așa, uite ca pomul ăla, uite așa, frumos acolo. Bă, și începe spectacol. Bă, vine una de la mărasă, mă, uite, s-o solidă, intră pe scenă, mă, și începe să chirăie aia. Bă, știi cum s-auzea până în fundul satului cu chirarea aia. Obosiră sărană. S-a așezat în fața grădinii cu o bancă. Și acolo zic, bă, și mai tare, mă, să dea tot soarele, uite așa. Zic, bă, nebuna. Vă bați seama că și aia de culițe de pe spate, să se durase la câțiva zi aia și trimiseră pe unul mai pomală să se ducă să podolească. Bă, și reușeam mai din pomală. Bă, reușit. Veniră pe scenă, o luară pe aia, o podolii, să duseră în culise, să duseră în culise amândoi. Bă, da, când ajunseră acolo, și mai tare începură să-i chirăie amândoi acum. Bă, dar acum le înțelegeam graiul, nu mai era italiancă de asta. Era românească de-a noastră. Bă, dar când mă uit mai bine, bă, ăia nu țipa ca așa trebuia. Ăia țipa că să vezi, nebunul de Gheorghe nu găsirea teuleta și văzură pomul în mijlocul șerii. Și ce zice? Hai, bă, să mă ușurezi pe pom.
ce rezolvești? Bă, acum nici nu mai te duci, că acum stai în pat la televizor și dai pe fiecare. Bă, da să spui, mă, n-am cea mai mare, ce mi s-a întâmplat, mă? Nu, erau vecinari meu, exact. Bă, măi, era o vacă nebună, mă. Bă, ori o vacă nebună, muriu. Vaca, de nebună ce ea, a început să facă tauplez, mă. Tauplez de ăsta, să dezbrace, mă. Bă, în jură, uite așa, arată buzerul la toate urâtare, de uite așa face vacă. Bă, un cocoș mai nebun, bă, de-aia e kilograme, îi căzdură în crește, căzdură cocoșul în crește după vacă. Asta mai cântă cocoșul muric, cântă mumuric, auzi? Cântă cocoșul mumuric. Fac seama că este consumarea dragostea dintre ei. Că căzdură vaca cloșcă. Căzdură vaca cloșcă, auzi? Acum nu mai muge vecinul vaca. Acum muge omul. Dar smântână nu putură să facă, smântână nu putură să facă din nou. Bă, oameni buni, nu știu, mă. Mă, dar după ce vă spuse eu toate astea, mă, eu cred că sunt îndreptățit să spun. Bă, îți mai normal sărat. Eu așa cred. Bă, până când m-a apucat și pe mine de la geala, Dumnezeu cu mina. Dar până atunci sunt în perfectă funcționare. Ei, nevastă mea curca mai e. Mulțumesc frumos, foarte bun, sincer. Ai hotărât, mă? Am vorbit de calculată noi. Ce că săptămâna plecă cu ei la București. Ducă-se în putin. Avem 24 de oi. Toate curate. Asta înseamnă 240 de lei pe zi. Pentru o săptămână Înseamnă prostia ta din cap. Nu, eu te-am spus. Dar doamne de să plătim bani. Eu zic că trebuie să-ți plăti, dar ai să-mi dai cu mine. Lasă-le să se ducă. Nu e vorba numai de bani, dar și crezi mari. N-au franță. Cu ce să fac? Și ce păcați în voi dacă mi le aduc cu voi? Cum ce fac? Mai e o păină, mai e un păr. A, oi de pleacă, ei rămân. Iar peste o săptămână două începe sânge. Am trăit noi și fără. Ești bine de căini și de ei. Gamario! Gamario! Gamario, gata! Îi dăm drumul atunci cu voile la București. Începe răbuiala. Da, mă, ia spune, ce zicea? Avem 24 de oi cu lapte. Asta înseamnă 240 de lei pe zi. Așa de tot spunea asta la masă. Și el ce zicea? Alea ce zicea cu turoasele alea? Măsta, ce zicea? Lasă-l, mă, să se ducă. Nu mai mai departe. Dar să știi, băieți mari, hai, bă, ce râdeți așa? Ca urmă la ăsta în grădină și nu știu ea. Ce te-a spus Nilă? Da, mă, te-a luat în grădină. De ce te-a spus? De ce te-a spus Nilă să te luat de naibii? Că te zici că vii să mai înțeles. Hai, spune. Ce tot mă întrebi? Nu spune-mă, dar. Liniște! Să aducă la capă 4.000 de lei. Nu o să vadă ei nimic. Băi, eu mă spun. Firus. Pe militar. Stai, Nilă, stai, mă, prostule, stai să vorbim. Acum voi ce o să faceți tu și cu Nilă? Când plecați? Trebuie să fugiți înainte de secere. N-ai că cer să le secere tu și nici cu ce să care. Să vedeți ce se facă fără voi. Nu găsești noile arhime. Să vedeți, să fiu cu ajutul noi. Eu zic că după vreo săptămână în urma ta, mai avizat și că legăm pe ei și fugim. Nu-i așa, mă, Nilă? Merg, mă, merg. Este halnavi, vezi să nu-și apuce tabletul. Te-am prăpădit de tași. Stai să începe cu copiii lui să te de sufletul. Caii voștri averea voastră. Dacă nu pune viața voastră, aglomerați și voi la casa voastră. Nu că n-am pus în pentru răsăturasele alea. Ați muncit de când erați mici și nu vă adă haine pe voi ca copiii oamenilor. Acolo e munca voastră, proști. Vezi, mă, auzi ce Maria, plăvane, ai stat și ai muncit pentru ei, ți-ai cădea jos dacă n-am fi noi să te învățăm. Mai taci pe din gură. Ce să tacă din gură? Așa e. Te super că nu ne plăvam. De când muncești și un bine spus și te îmbrăcam pe degeaba. Plăvane. Bă, Nilă, ce-am vrut până acum? Ne-am înțeles așa? Ne-am înțeles, bă, ne-am înțeles. Catrină, ia fă secerile ăstea. Paraschive, uite-și, bă. Nu vezi furcaia de acolo. Ia-o și bagă-o șofror. Hai să te înțepi ea și tot ai să o ridici. N-am. Asta mi-o când dumneata Neilie de câte știu eu. Dar anul ăsta gata. S-a terminat una. Da. Da? Așa. Concilea pământ.
Loterie monumente, 3.000 lei. Locațiunea monumente, preț de plată 2.800 lei. Păi nu-i cine știe cine e, plătește acum de statele și cu restul de la spână după secere. Altcumva n-am primit. Adică s-a primit lei 3.000, s-a primit de la domnul Ilie Monumente. Hai, Nelie, hai că mă grăbesc. Mai am de casa 60 de oameni. Păi de unde să-ți plătesc, bă, dacă aș putea să fac bani, aș făcea și adopte. Ce dracu, mă, Nelie, că ți-aș tăia și chitanță. Hai, nu mai fie la că statul nu plătește să fie vremea de oameni. Păi, băi, și eu că ai tăiat, dar dacă n-am, îți iau caii din bătătură. Nu poți să iei caii sunt ai mei și nu statul tata. Părerea mea e și mai bine să lași caii. De ce nu vrei tu să înțelegi că e aici o chestie, aici așa discutăm. Păi cu ce? Că noi suntem bani, spetă să două, la plătesc. Ce să ce că la plătești? Nu. Dumnezeu, mă, ține de 6 ani de zile. Liniște în sală, mă rugăm. Parcă ar trebui să plătești mie. De ce nu vrei dumneata să plătești odată și să te scape mereu? Ce aștept? Păi de unde să plătesc bani? Dacă aș putea să fac bani, aș făcea și adopte. Lasă, domnul, ca dumneata. N-am mai văzut. Doar nu te-aș plătește lucrurile. Numai dumneata vă să știți că abia am de mai bine de 15 ani. Care 15 ani? Cum care 15 ani? Cât e de la război de când și-a dat statul? 16 ani, 17 ani. Care 17 ani? 17 ani de când o lungești. O lungești mai cu plata titlurilor bancă. Sigur, vine conversiunea și te scutește. Ai 14 cuvane de pământ și din alea 14 cuvane de pământ au fost mai frate, să știi care să plătești loturile pe care ți le-a dat statul fleașcă. Care mai pe cuvane? Care fleașcă? Măneile, de 6 ani de zile de cursul la centru, ba cu 500, ba cu 550, ba cu 600 de euro. Păi bine că-ți dau și de ăla, bine că dai și de ăla. Dar să vezi, s-a terminat, nu te mai lasă să joci cu mine. Dacă nu vii mâine la primărie să-ți plătești loturile, eu aici cu radare și te iau și pe mână, dar nu numai ca aici. Las că vezi. La păcălit. Ai, uite vrei că pusă. 1200. Iar dar pare 100 aflatul la o fol. Asta. Monumente, te-ai mai gândit, mă, la ce spus eu de dimineață? Bă, dar mamă, 11 locul? La ce dracu mai zic? Să-ți atâția ani de zile și crezi că ai ești, că ți mai cumpără careva. Nu e bun, că e înghesuit. Liniște în sală. Bună ziua! Noroc! Bă, albirul ăsta, o fi surat. Ce te crezi? Păi tu n-ai văzut. Ce să văd? N-ai văzut, bă, ce urât e. Îl dau dracului tău care nu se punea și îl face pe surtul. Lasă, vii tu la partea mea. Păi, bă, bălosului, bă, degeaba te super, bă. Nu e rămâne, mă. Ia soră. Nu spusei de dimineață. Ori tu e să faci. Pe mă, tati, Chior. Mă, ce că ești Chior, nici n-auzi bine. Toată ziua să ai gânduri și vei. Și la Sfânta Biserică nu vrei să mai fie. În fundul neacului o să-ți să-mi auzit și că Cazarii s-a citit asta în biserică. Nu cel ce se îngrijește de viața asta, care e crezătoare, o să fie în viața lui Dumnezeu. Și caute, o să plăcem și voi vrea să ajung mâinile ta. Și dă-le nouă, Doamne, cât mai multele târghii și bolime și adă cât mai multe proaste la biserică. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului. Ce se mai bucură satana când te aude vorbi? Uite așa bate în bine. Dă-te fă de acela. E trebuie să mai chestii de băgat de ce. Achim, vă ce să plătești? Da, plecăm. Și nu e așa, că vă întoarce tamana la față. Mulțumesc frumos, copii, mulțumesc frumos, adică dragile mele fetițe. Iar vrei să te pupe cucul la mine să te scurce? Să nu-ți meargă bine toată ziua? Căci în fiecare dimineață se auze pu-pu-pu dintr-un tâi bătrân de pe coasta dealului de la Moșa 3. În gândul meu, las cam să te prind moța tu și te-o întreba ce vrei, când ți-o smulge coada în toată și ți-o
Zică-mi. Da, aș veliță că te-am căpășit eu. Ei, mai pupa tu și pe dracu de acolo. Căci în fie... Păi mai pupa tu și pe dracu de acolo. Căci în fiecare dimineață se auzea. A doua zi, ce să vezi? Vine mătușa Mărioara cu falcă în cer și una în pământ, la mama zicând: auzi, dai dumneata cunată, să fure eu pupoza care ne trezește de atâția ani la lucru. Și mama îi răspunse: ce spui cunată? Dacă aș afla că el a prins pupoza să o chinuiască, l-aș ucide în bătaie. Mătușa Mărioara: nici nu te îndoi de asta, că mi-a spus mie cine l-a văzut, că el a furat, că el a furat. Eu aș spus una că asta auzind, umflai pupoza din pod și plecai spre cârsopul. Și ajungând la târcut însă, printre lume îmi fac loc, strigând cât mă ține gura să se audă de-ar maro. Nevistor, pupă spând, marfa mea-i blândă ca un miel, dar mulți nebun mă întreabă: de vânzare-ți căinușa aceea, măi băiete? De vânzare, moșule, zic. Și cât ce-i pe dânsa, zice? Cât crești dumneata cum face, zic. Ia adu la moșul să rămăluiesc. Ia, că a fost neacă scăpă, zise jeabra dracului, după ce se făcu o caută de ouă și dă drumul răsus. Eu supărat îi zic: ce gândești dumneata, moșule? Te joci cu marfa omului, dacă nu ți-a fost de cumpărat, la ce ai dat drumul? Că nu scapi așa ușor de mine. Și strig: ajutor, hai săriți, hoții măi, pradul necușor. Însă moșul rupă scoara, zbârle pupăza spre nori și din hainea voioasă o porni spre satezul. Astăzi iar, pu, tot de zor, sus întâi noi. Dar poți cânta de acum moțat-o până în veacul de apoi. Nu mai face gustorie cu moțate de alte voi. Dacă ști voi cât a suferit săraca din pricina mea și eu din pricina ei, ea-ți plânge de mine. La ce te gândești, Andar? Mă gândesc cum a fost cu putință. Cum a fost cu putință? Ești tare amărât. Cine nu e amărât de roșie seara asta? Uite-te nerău și privește-te. Ți s-au înnegrit și ție privirile, de parcă ți-a fi suplat pântul de chină în ochi. Adevărat? Nu știu cât o să mai țină asta. Cine ar fi crezut că o să se întâmple așa? Dacă ar fi știut cum se vor întoarce lucrurile, nu te lăsa să pleci din fruntea statului Azar. Trecerea aceea a fost un noroc. L-am ales pe cerce și biruitor, nu puteam face altfel. Mă întreb, cum de-a putut ieși tocmai unul ca el biruitor? Să se fi întors pe dos regele hărniciei? Să nu mai fie adevărat că cel mai harnic e și cel mai vrednic? Nu mai știu. Sunt caprici mă putești de negură și nu mai pot să înțeleg nimic. Ciudată hărnicia lui Corpus din noaptea aceea. L-ați mai văzut vreodată până noaptea aceea atât de harnic? Da, de atunci încolo. Adevărat. Ciudată cu acea hărnicie. Parcă îmi vreau singure mâinile între znopi. Și totuși abia cu un joc de n-am vis pe ea. Greu ea să pornicnea mereu, parcă ar fi avut în mâină seceră cărită. Corpus e astăzi căpetenia noastră. Și de când ieri așezarea noastră de secerători e de nerecunoscut. Toate s-au schimbat în ea. Și nimic nu mai seamănă cu ce era sau cu ce trebuia să fie. Încăsuse bărbatul la padă, porât de boală. Mi l-au scos cu silea din așternut ca să-l ducă la muncă. Și pentru că n-a vrut să se lase târât de oamenii căpeteniei, l-au bătut cu biciul. Alaltă el l-am îngropat. Mi se rupe inima de foamea pruncilor, sănii suscați și cămări de goale. Am mers să cer o baniță din hambarele unde adunam numai de odinioară avuturile tuturor. Oamenii mi-au propus m-au aruncat, ca pe un câine de pipas. Voiam să fac nuntă. M-am dus să-mi cer partea care mi se cuvenea. Nu mi s-a dat, ci că până când mireasa mea nu se va duce să dănțuiască la ospețele curții. Sărman de tine, Azar.
în ginere ți s-a răspătit strădania. N-am ce zice. V-ați adunat la Taifas? E mai plăcut să vă pierdeți vremea pe aici decât la muncă? Acolo unde vei locul? N-am dreptate. Decât felul de muncă pe care dorești tu, e mai plăcut de bună seamă Taifasul. Ei, ești și scumpul meu soțul printre voi? Da, sunt și eu. Nu mă mir atingerii buția voastră. Zic cam despre ce vorbeați. S-ar putea să aud și eu? Ar fi fost mai bine dacă ar fi auzit. Ne plângeam de cele ce se petrec în așezarea noastră. Ce? Cum? Ne plângem că lucrurile satului nostru nu mai sunt așa cum ar fi dorit noi să fie. Ia aminte, secerătorule, ce vorbești? Ne plângem că suntem plăbiți de puteri ca vitele sub juc. Jucul vi se cuvine, blestemaților! Vă plângeți desigur de mine! Și de tine, Corvus? Îndrăzneala aceasta te-ar putea costa scump, secerătorule. Ați început să cârtiți la spatele meu? Nu sunteți poate mulțumiți de mine? Vreți poate să vă arăt pe de-a întregul de stănicia mea? De stănicia ta sunt biciul și pumnalele. Vrei cu tot din atisul să mă scoți din fire? Am să pus să fii bătut până la sânge ca să mă cunoști. Nu pentru astfel de judecăți te-am ales, Corvus. M-ați ales? Cine se poate lăuda că m-a ales? Eu sigur m-am ales. Eu și numai eu. Să vă întrebi de asta. Nu se cade să vorbești așa. Noi te-am ales. Cum? Încă tot la societate vă arătați limbile, căpâncilor. Ești căpetenia noastră, Corvus. Căpetenia aleasă cu vechiul obicei. Respectă așezarea și obiceiul. Eu nu sunt căpetenie. Eu sunt stăpânul. Și noi ce suntem atunci? Slugile mele, robii mei. Noi slugi? Rușine! Rușine! Vreți să pun tărișurile astea pe voi? Vreți să vă pun să mușcați stărâna? Încetați muritul câinilor! E prea mult. Prea mult. Ori credeți că mi-e teamă de voi? Nu, nu mi-e teamă nici de voi, nici de nimeni. Puterea mea e fără pereche. Ca pe niște mielușii așa o să vă pătolesc. Picioarele o să vă pun să mi le lingeți, să vedem și atunci o să mai fiți nemulțumiți de mine. Semeția ta e neghina care cu furcă în vârful spicului, Corvus. Îndrăzniți să vă măsurați cu mine. Eu sunt spicul, voi pleaca. Pleacă noi? Pleacă noi? Da, pleacă nemernică și târătoare. Sunt peste voi ca soarele peste câmpul cu buruieni. De n-aș fi eu, n-ați prețuit nici cât mușuroiul de tină. Încetează, Corvus! Bagă-te seama! Ca pe niște gângăni, așa o să vă strivesc. Vă măsurați voi cu mine? Dar cine sunteți voi? Ce puteți voi? Neputincioșilor, proștilor! Te ajuns, Corvus! Stăpâne să spui, nu Corvus! Niciodată! Stăpâne să spui, auzi? Niciodată! Luați-l! Luați-l de aici! Tăcere! Sau vreți să vă pun un și pe voi? Haideți, plecați! Să nu vă mai văd! Să nu vă mai aud! La muncă gloată sențuroasă! Și să nu vă mai pricânti la spatele meu, că-i vai și amar de voi! Fiept de mânie, ca un râu căruia stă în cale stâncile. Potolește-te, Corvus. De ce-ți faci zadarnic sângerău? Sunt proști. Nu-și dau seama de puterea și înțelepciunea ta. Ai dreptate. Nici nu ar trebui să o aminte la ei. Numai cu tine, mă cred. Numai tu îmi vrei binele. Binele tău e binele meu. Îmi place cum mă numești asta. Te numesc așa cum se potrivește cu șireteria și intrigocia ta. Ia spune, la noapte petrecem sau postim? Petrecem. Pregătește un spăs pe cinste, așa cum se cuvine unui stăpân ca mine. Așa-l voi pregăti. Cuptoare sunt de acum 5 arutoare desfundate, mândre între pincioase mașinat și suna mai melodioasă ca cealaltă. Ascultă, Bobruț, de ce nu-ți cauți tu o mireasă? Nu vreau să rămâi făcă în preajma mea. Vreau să te înzestrezi pe merit. Ești darnic, dar când Alege! Și-o pe oricare. Te vrea sau nu, ți-o dau. De te place sau nu, o fac să te primească cu sila. Parcă pe mine, dragomara, Liniște sala. Parcă pe mine, dragomara, mă place. Dar am să-i scâmpăr eu într-o zi și de răticia. Alegeți mireasă, Bobruță. Alegeți mireasă. care-ți place, dești smintitule, deștile care sunt stăpânit ca în valnică patimă, ai înlemnit dești ai cărui ochii văd în zor, noaptea, la miază, răscolindu-mi adâncul, ai înlemnit de pricepele căror buze dulci și mustoase,
le doresc pe gura mea, al cărui obraz negru ca pânza mă urmărește pretutindeni, nedându-mi răgaz. Sunt sub dorovea ispitei, nerodule, a ispitei care e lângă tine. Și tu mă săbătești sub pusul tău credincios. Mă nuncești cu prosteasca ta îngufare, cu semenția ta înturată de închipuiri nebune. Și răbdarea mea te sapă încet, ca o cârniță ce roade pe delete rădăcinile tâlpinii nesocotite. Cu cine vorbești, băunuță? Vorbeam cu mine. Și ce spuneai? Ceea ce spunea nu-mi sieși. Ceea ce îți poate spune Nu spuneai oare ce mai după un Vigri? Nu te întrebai pe unde o fi rătăcit sărmana Vigri uitată de alesul ei? Prin ce miriși părăsite și sângerează tălpile? Doar te va putea scoate din mintea ei? Ceva ciudat e locul tău, băunuță. Un tremur ușor, pe care alții nu ți l-au văzut, dar pe care eu ți l-am zărit de îndată. Ce-i acest tremur ciudat în locul tău, băunuță? Ești beată de închipuiri. Sunt mai trează ca o leoaică la pândă. Ia aminte să nu sară asupra ta și asupra acestui tremur ciudat în locul tău. Mă faci să râd, Vigri. Râzi, băbruță, râzi, dar ia amintea, chiar amarnice, băbruță. Tot pe aici, bătrânule, ți-am mai spus că nu sunt doar dintre tine. Era dor de copila mea. Ți-era dor să întărât împotriva mea. Am tărât destul. E dreptul meu de stăpân, dar el nu are ce căuta aici. Adevărat, ce să caut eu pe aici? Piei din ochii mei. Decât scârbă și amar. Du-te, tată. Du-te și nu te mai potrivi la vorbele lui. Ce-o faci? Lasă-mă cu nenorăcirea mea. Ce-o faci cu mâna ta? Dacă ai fi drăgăstoasă și ascultătoare, ai vedea cât de plăcut e să fii nevasta stăpânului. Ei, și acum fiindcă am rămas singur, spune-mi, Dragomara, tot atât de îndărată, tot atât de nespusă, încă nu te-ai hotărât să te dedai mie. Încă tot nu mi-ai îndeplinit rugămintea. Rugămintea ta e sortită neamțului. Atunci și întrebările tale sunt sortite să rămână fără răspuns. Numai un gând umblă în capul meu. Se rotește în mine ca o piatră de moară și macină orice alt gând. Acela n-are sorți. Răzgândește-te! Dă-i drumul lui Grăuian! Răzgândește-te, spun! Dă-i drumul lui Grăuian! Scoate-l din temniță și lasă-l să plece unde nu-l duce ochii. Sau poate ți-e teamă de el. Ți-e teamă. Și de aceea ți-i închis. Mie, teamă. Ție, teamă. Teama că el ar putea trezi în popor acel curuit sur pe care nu-l auzi. Teama că el ar putea trezi în mulțime jarul care mă unește. Ba, scâmpii, nu mi-e teamă nici de el, nici de nimeni. Atunci dă-i drumul și o să mai ai cu drum și suflet. O să te am fără să-i dau drumul. Îi dau eu drumul. Cum? Ce aud? Aud bine. Îi dau eu drumul. Îți scot din temniță pe Grăuian. Nu mă așteptam la asta. Știu. Și totuși e așa bun. Ai putea face tu așa ceva? De ce nu? Tu? Tu, omul de încredere al lui Corvus? Tu, mâna lui dreaptă? Da, eu. De ce te mir? Nu sunt doar dreaptă putredă? De ce te mir? Cum să nu mă mir? Cine în locul meu n-ar face la fel? Nu-i lucru de nimic să aflu că ești gata să strădezi stăpânul. Dar vreau să știu și prețul ce trebuie să plătesc pentru eliberarea lui Grăuian. Nu degeaba faci ceea ce faci, băuruță. Te cunosc. Nu ești tu omul care să săvârșește asemenea fapte fără un folos pe măsura lor. Prețul e acela pe care vrei să te dea lui Corvus. Anume? Trupul și sufletul tău. Cum? Spunea adineaul lui Corvus că îți va îndeplini rugămintea vei fi a lui cu trup și suflet. Ei bine, eu ți-o îndeplinesc și pentru același preț. O, băuruță. Sunt nopți întregi de trupul după tine. Mulțumesc frumos, copil. Mulțumesc. Trebuie să fac pe cheaful mamei și să plec fără voință acolo, printre străini. Să las ce mi-e mai să
sănătatea neamțului de atâtea veacuri. Liniște! Lasă-ți băieții satul cu tot farmecul frumuseților și poate du-te printre străini. Dacă te lasă cârtalnica de inimă, mă, poți să ne arăt de unde te dau, face problema să înțeleagă. Pot să mă prolongezi de bucurit și să mă printre străini. Erau picioare mame, care și așa face și mari. Altul nou, ce nici de pe deasă și așa de nostru și a putea din înaltă, ți-un fi cât coboră în pământ de dinaintea ușii. E gava, numai cu două picioare de vacă de semn crucea luna de mirare. O leacă ce nu-i penală sufleteală de dătura mea, îmi și pregătea pe bugetul lumării, ținea din altă răspasul familiei, sau, mai degrabă, lua furincina de la mână să o vizită, mi se dau pe călcări sau orașul și să mi se dau mie în plăști. Și-mi făceam un vechi boghet în frunte să nu-și prăpădească odorul. Așa era mama vremea mea. Plină de minunății. Mi-aduc aminte și mi-aduc bine aminte că ce brațele ei mă vedeau ce ziceam sânța cea dulce și caldă. Mai nou să și sânge din sângele ei, și carne din carne ei. Iar a vorbit tot de la Dumnezeu. Iar înțelegere de la Dumnezeu. Când vine vremea de a face ce-i bine și ce-i rău. Ia, o și o. Nici frumos până la 20 de ani, nici cuvinte până la 30 și nici băgat până la 40 n-am fost. Dar mai sărac decât acum, decât anul trecut și de când mă știu, n-am fost. Amintiri. Mulțumim! Dragomire! Dragomire! Da? Se duce la curciu, acasă, n-are ce bea. Am cum? Tu aici ești. Gheorghe, de ce nu schimbi tu gândurile, mă, băiete? Și vrei să nu le schimbi ale mele? Îmi pare rău de tine. Așa negrijită cum sunt. De ce nu mă lași tu necazul meu și mă mai conduci? Pentru că mă iubești. Asta o știm. Da, pentru că te iubesc. Lasă-mă ca de la mele trebuie și du-te. Ești tânăr. Mergi de scaută, mă rog mai mult. Așa cum mă iubești tu pe mine, eu nu te pot iubi. Tu nu poți iubi? Voi fi iubit și eu odată, dar n-am avut parte. Acum, la mine a trecut vremea iubitului. De-aia, Gheorghe, să mai spui odată, caută-ți noroc în altă parte. În altă parte, bine. De ce să-ți încurci tu o viață tânără cu pățeli trecute, să iei o femeie cu gânduri vechi? Și apoi, chiar așa, cum să mă iei? Ți-am spus. Să mă desparți eu acum de Dragomir? Nu se poate. Știi că ți-e nebică între ele. Da, dar mie Dumnezeu mi l-a trimis pe el și Dumnezeu știe ce face. Eu trebuie să fac voia lui. Bine, am tot cum vrei. Trăiește cum bine, eu am hotărât să plec din satul. Deci? Da. Eu te iubesc, nu mă pot iubi. Ce-ar să mai stau aici degeaba? Pleci? Da, nu mi-a mai să zic. Eu să mă stăpânesc, nu poți. Și nu voi să mă faci bat și umbră, să mă țin de urmele tale ca mălătărău. Nu mai merge. Să fiu prieten cu bărbatul care nu-i om de felul meu. Numai ca să te puși vedea mai des. Ești o femeie, nu știu cum să zic. Îți place să trăiești cu un om care se poartă cu tine ca cu un câine și mă gonești pe mine care te iubesc. Atunci, mai bine să nu te mai văd deloc. Care vrea să zică pleci. Adevărat? Da. Cât s-ar putea peste câteva zile. Rău îmi pare. De ce? De ce? De ce îmi pare rău? Dacă nu mă iubești,
Ce copil ești! Eu nu te iubesc pe tine, dar tu mă iubești pe mine. Nu înțelegi că mai doar o să fie mai la urmă mie de tine decât ție de mine? Atunci... Ce? Vino cu mine. Nu se poate. Prin urmare, eu ce să fac? Tu să te duci, Gheorghe. Cu Dumnezeu. De dorul meu să nu strese. Plângi? Da. Pentru ce? De prisos să spui. Dacă plângi. Să-ți vorbesc drept, Gheorghe, eu sunt cu mult datoare ție. Cu multă putere mi-a dat mie prieteșugul tău și gândul că om așa de voinic ca tine mă iubește. Gândul că tu ai fi în stare să faci odată și odată o jertfă mare pentru mine era sprijinul sufletului meu amărât. Dacă tu pleci, eu cum rămân? Ce jertfă să fac? Nu pot acum, nu știu, n-am ce să zic. Gheorghe, dacă mă iubești mult, mergi acum de dorm liniștit și vine o mâine dimineață. Dragomir pleacă la târg. Putem sta mai mult de vorbă. Du-te, noapte bună. Noapte bună. Pleacă. Gheorghe. Mai chemat? Nu. Ba da. De ce? Nu pricepi. Tu n-ai simțit, n-ai priceput că și eu te iubesc? Tu? Pe mine? Adevărat? Da, trebuie să spui că nu mai poți. Gheorghe, Dragomir o să fie acum beat. Când e beat, vine, se culcă și doarme de postea lemne pe el. Vino, de la tine din deal se vede fereastra asta. Ochiul oblonului este închis. Pândește. Vei vedea lampa la ochiul oblonului. Vino de grabă. Deștept. Da, dar să nu uiți că sunt nevasta lui Dragomir. Gheorghe, m-a jurat. Cum o cădea din tâi lopată de pământ pe coșciucul lui, eu să fiu în brațele tale, ai priceput? Mulțumesc, mulțumim frumos, vă mulțumim. Salutare aici! Bă, hai să vă zic o poveste. Bă, avuseră în partea ăsta de o toamnă cum era datul omului să învață. Că cum se apropiau zilele lui 98 de fundul sacului, îi zic: Vedo, fata tati, hai, pregătește-te că mergem la lașul Pandelică să petrecem revelionul. Mărine, eu n-aș prea merge, zice ea. Fă, nici eu n-aș prea merge, dar trimiseră vorbă omul, ca nu cumva anul ăsta să-l las fără să aibă, că Doamne ferește să ne ca bătârnă cu vreo mea și n-are ce bea după ea, n-are ce bea după ea. Și eu n-am chef să o car pe bătârnă în spate de râsul lumii. N-am chef să o car pe bătârnă de râsul lumii în spate. Pe lumea e la altul. Mărine, tu îmbătrâniști de prostie. Păi tu crezi în lumea înaltă, zice Beta? Ufa, stai o țără, nu fi noroadă. Că nu crede nicio lume, dar nu vreau să-i strichem omul. Nu vreau să-i strichem omul. Îi duc, să-i băruși și gata. Dar am eu o surpriză pentru nașul. Am eu o surpriză. Așa o răzbunare. Îl luăm și pe nepotul sucă. Pe nepotul sucă să ne organizeze o leacă țâră, o țâră pe acolo viața. Bă, fraților, umplură nu-i bea pornițele cu ce ne trebuie, dar mergea la cuvinte la mâna întâi, băi da, de la mâna întâi, ca pentru naș. Așa, îl orăm și pe vărusul, că, știți, tractoristul. V-am zis, ne organizeze viața. Și să și făcut, să mergem. Îl orăm și pe Bismarck, curcanul de, care îl duce în procolul naș. Bă, fraților, bă, dar ziseră sucă să nu cumva să-i tai, să iau gâtul lui Bismarck, că ne dă șală până la București, el e mare, foiot, tună. Bă, în gândul meu să-i, bă, nu e prost degeaba sucă ăsta. Are ceva sub zama aia de sucăciulă. Bă, cum așosăm noi, cum așosăm noi în compartiment întâi? Bă, era o înghesuială, îmi bag seama, dacă venea controlorul atunci, și ne cerea biletele, noi băgăm mâna în buzunar la cine apucam, băgăm mâna în buzunar. Băi, fraților, bă, dar lumea mult acolo era una grosă, sănătoasă, toată îmbrăcată în roșu. Cum o văzut Bismarck? Odată să învânăți așa, să învânăți, eu bag seama preznea, dar mai dădea drumul la presiune, știți? Mă dădea drumul la presiune. Băi, fraților, cum o văzut Bismarck, odată a început să crăune la lume,
cer. Dacă știi dumneata câți dăi au intrat la mine în Ghiosdănel și s-a poate până la popor. Da, sucă zice. Și Ghiosdan dă dracu că e dita mai contență. Bă, fraților, cu Chiucovaia și o să rămân la București. Dar nu înainte de a plăti o amendă. Păi da, și amendă grosă, pe măsura lui Bismarck. Că cum veni controlorul atunci, până în loc să stie el cu minte acolo sub bancă, nu controlorul, mă, Bismarck, curcanul de... În loc să stie cu minte acolo, când veni controlorul, avea niște șosete, așa, un galben văsat. Bă, fraților, bă, cum ai văzut șosetele? Așa ai început să-i ciucoală din glezne, să speriu omul. Căzul la Veta în brațe, zic, Veto, fata ta. Eu bag seama, dacă eram după colț, după culoare și veneam și te prindeam cu ceferiști în brațe, eu bag seama, bine de tot și nu mai trebuia. Bine de tot și nu mai trebuia. Ei, cu Chiucovaia și o să rămân la București, frate. Acolo pregătiri mari, băi, da. Tu duia blocul, ca la NASA. Nu ca la NASA, bă, ca la NASA, la captienii. Păi da, cum intrai în bloc? Cum nu o pierdui pe Veta de noapte? O pierdui pe Veta de noapte. De la Abul la Bucătăiești. O aștepta nașa Reda să facă ea gustul la controace, rumeneala la sarmale, să vadă cum a crescut placenta. Pe mine mă nu lași o privire. Vine Maria, tu să-și rogă, zice. Tu să-și rogă. Nașa, ce vorbă e asta? Mă știi dumneata cum bucă de-al ăștia? Hai, nu fă bă prostul aici, că știa toată lumea că faci parte din cobilizanul ăsta. Hai, tu să-și rogă, să-i bă, tu să-și... Ză așa, nașa, că mă și speria și cum să-l aduc să-i bă? Lor dași un pahar de probă. Lua pe primul, lua statul meu. Lua pe al doilea, plescăi așa din limba. Lua pe al treilea, gata. Marine, valuta foarte. De sare-i trag preșuta sub picioare șefului de serviciu. Bă, fraților, da, am zis sărănașul. Bă, Marine, hai să luăm noi ăsta de aici. Să luăm damijoana cu mine, să nu-și bage el pătre mustățile în el. Bă, fraților, așa făcură. Dar în loc să mergem spre Chirghiță, o luăm spre Odaia Bună. Așa? Bă, și n-aș băga să-i damijoana cu cyber în casa de bandă de o duse îi bătrânul nașa reta goală. Nu nașa reta goală, mă, casa de bandă o vreau, că goala a fost atunci și goala a rămas până astăzi. Bă, fraților, închisese nașul casa cu bani cu 3 ieni. Bă, fraților, zice, bă, Marine, gata, suntem asigurați în aur, zice nașul. Dar zic eu, poate vrei să zici în zaibă, poate vrei să zici în zaibă. Nu, bă, că zaibărul tău e ca aur, bă. Bă, zi și fă, începuiul zonă mare. Mulțumim frumos.